Bun venit la tarotul semnelor de pământ. Primul semn este Taurul, ascendent, lună, soare în Taur. Să vedem care sunt energiile voastre. Din start cred că aveți un tranzit care vi-l doriți către ceva mai bun. Simt că e o liniște, poate ceva psihologic sau vă găsiți pacea interioară și luați totul încet, încet. Parcă totul începe să se pună la locul lui. Ia uitați-vă. Aveți 4 de bâte, aveți cavalerul de cupe. Aici este un mare succes. Aveți echilibru. Vă ajută Jupiter. Îndrăgostiții. 5 de spade. Nebunul. Vom vedea despre ce este vorba aici cu 5-ul acesta de spade. Ceva la care ar fi trebuit să alegeți. Să vedem despre ce este vorba aici. Judecata. Și vom vedea aici ce avem. 4 de monede. Să fiți precauți cu banii. 5 de bâte. Va ieși poate o discuție din ceva. Aș spune ceva ce ține de o moștenire, pentru că aveți un 6 de cupe. Sau poate unii dintre voi aveți niște litigii. Ceea ce văd aici este în favoarea voastră. Este o strategie pe care o folosiți. Posibil ca pentru ceea ce luptați, moștenirea sau orice altceva, nu aveți acum, deci nu o veți folosi acum, dar veți lupta pentru ea sau va lupta pentru voi un avocat sau ceva de genul acesta. Iar pentru unii dintre voi să știți că acest rege de săbii poate fi și un ajutor de care nu știți, un ajutor guvernamental, 6 de cupe, care a fost dat de mult, dar nu ați știut. Este ca și cum ați avea o susținere. Iar pentru unii dintre voi, posibil, datorită 6-lui ăsta de cupe, care poate fi și un copil și ceva dintr-o viață anterioară, să fie acest 4 de bâte. Deci, dacă eventual există ceva la care să vă ajute, dacă voi doriți să cumpărați o casă, ar fi bine să, mai întâi de toate, să căutați. Pentru că asta vă spune, este ceva ascuns aici, este ca un secret, adică nu se spune pentru că ar trebui să fie folosită de această informație de toată lumea. Dar 4-ul acela de bâte poate fi succesul vostru în carieră, dar poate fi în același timp și o casă. Să vedem despre ce este vorba aici. Și aveți un mare noroc, mai ales atunci când este vorba despre un copil. Deci sunt niște favoruri date, în esență, datorită prezenței unui copil. Pentru unii. Nebunul, aici vă spune, cei care nu vă încadrați în așa ceva, nebunul întotdeauna este un risc. Fiți foarte atenți la riscul respectiv. Roata, 4 de bâte. Norocul se întoarce în favoarea voastră. Magicianul, aveți puterea să transformați și în același timp eu aș spune cu magicianul aveți un comportament mulțumit, să zicem, cu cei din jurul vostru, fie că sunt colegii de la muncă, fie că sunt relațiile de familie. 10 de spade, împărăteasa, exact când vă gândeați că e un risc foarte mare, că nu stați bine cu finanțele, că e posibil ca acești bani să pur și simplu pe care i-ați dat, i-ați pierdut, parcă ia un revers
și împărăteasa vă aduce de fapt un ajutor financiar. Da, este extraordinar de frumos felul în care e posibil să fi pierdut o sumă anume de bani, trebuia să fie, pentru a veni acum ceva în viața voastră care este mult mai mult decât v-ați așteptat. Doamne ajută! 5 de spade. 2 de monede, vă reveniți financiar și judecata, 2 de spade, parcă nu ați ști unde să mergeți către ce, dar lumea este de fapt ceva ce vine din afară. Pentru unii poate fi un alt capitol, să zicem, dar eu văd că sunt niște premii, onoruri de undeva. Cu alte cuvinte, acum sunteți respectați, vi se recunoaște munca. Ce avem aici cu nebunul? 5 de bâte, exact cum îl avem aici. Foarte interesant. Deci, cu siguranță veți lupta pentru ceva, să vedem ce este aici. Cu cine vă războiți voi? Să vedem ce avem aici. Pentru unii dintre voi să știți că poate fi și încăpățânarea copilului aici, da? Dar ar fi bine să lăsați niște griji deoparte, pentru că sunteți foarte îngrijorați uneori pentru copilul vostru. Să vedem ce vrea să ne spună aici. Ce ar trebui să știm cu 5-ul acesta de bâte? Justiția, vi se face dreptate în ceva. Doamne! Și aici este un nou început. Vi se face dreptate în ceva. Ați câștigat, veți câștiga în ceva, fie ce ține juridic, guvernamental, ceva care este foarte important. Iar împărăteasa este bunăstare. Deci, dintr-o situație precară, este ca și cum atunci când vă gândiți că nu am șanse sau posibil să nu am banii respectivi pentru a plăti ceva, este ca și cum ar veni ceva, fie să plătești, fie ai o datorie față de ceva și în momentul în care simți că nu mai poți, că nu poți plăti, în acel moment vine acel ceva. Extraordinar de frumos. Să vedem ce avem aici pentru voi. 9 de toamnă. Ce am spus un pic mai înainte? Exact atunci când ai impresia că nu va veni nimic, atunci va veni acest 9 de monede. Deci, vei munci foarte mult, mai ales în această săptămână și cu siguranță vei avea ceva extraordinar, dar va trebui din nou să fii liderul din tine, iar aici aveți roata. Uitați-vă și voi ce frumos, eremitul. Deci, analizați totul, parcă încercați tot ce a fost un obstacol, acum nu mai este obstacol și cu siguranță aici este ceva neașteptat, un noroc la care nu te-ai așteptat și pentru mulți dintre voi poate chiar veți face o călătorie sau vă cumpărați o mașină. Dar va fi o mașină mare, pentru că aveți împăratul și posibil să fie cu numărul 1. Împăratul este Marte, deci posibil vizionați videoclipurile cu numerele de la mașini, posibil să fie un număr, totalul respectiv să fie 1 sau poate este o mașină care a fost folosită ceva politic sau poate ambasade, genul acesta de energie o am aici.
Foarte frumoasă etalarea. Mergem mai departe cu Fecioara. Ascendent, lună, soare în Fecioară. Să vedem ce avem aici pentru voi. Care sunt energiile voastre? Ce avem pentru Fecioare? Ce avem pentru Fecioare? Cinci de monede. Aveți senzația că sunteți într-o situație precară financiară și iată că ia o întorsătură frumoasă roata, unde merge cu un succes. Cred că pesimismul vostru vă duce de fapt în linia de plutire a acestei crize, dar de fapt se ivește ceva, un noroc extraordinar care pur și simplu va aduce succes. Deci e un fel de a spune, aveți răbdare, aceasta este cartea voastră, uitați-vă și voi că aveți cavalerul de monede și 9 de monede, deci efectiv nu m-am așteptat. Iar aici veți avea vești extraordinar de bune. Vreau să văd acel 5 de monede, ce vrea să spună, dacă tot a vrut să iasă. Ok, îmi spune un 8 de monede, îmi spune să caut o soluție. Sau, pentru unii dintre voi, posibil să investiți într-un curs, în ceva în care doriți să învățați și aveți impresia că ați investit în acel curs sau ceva la care voi poate doriți să știți mai multe. Ați investit timp, bani și rezultatele nu sunt cele dorite. Ei bine, acest 8 de monede, cu 5-ul acesta de monede ați investit, vă spune că se va transforma, dar ai răbdare. Și va fi cât de curând. Aici este succesul vostru și aici cât de curând veți avea ceva extraordinar de frumos. Iar dacă aș spune pentru cei care vor să-și cumpere o casă, aici este de fapt imaginea casei respective. Deci dacă unii dintre voi doriți să faceți poate acest 5 de monede să fie o cheltuială pe un termen lung, asta înseamnă un credit la bancă sau ceva de genul la care să poți să te muți undeva și să-ți cumperi o casă, veți primi o veste bună. Steaua sunt oportunități, 6 de monede, ceva care vei primi. Iar aici fii foarte atent la oportunitățile care vin în viața ta. Posibil din cauza unei neatenții să nu o ai, dar Steaua este cartea vărsătorului și este legat de casa 11-a, de dorințele tale, visele tale. Sau poate sunt oameni importanți, prieteni importanți care vă pot ajuta chiar cu un singur sfat. Deci e un fel de a spune, fii atent să nu lași oportunitățile bune să-ți scape, pentru că atunci înseamnă că vei avea discuții și posibil să ai discuții chiar cu partenera de viață. Pentru că aici sunt niște oportunități care ai de ales în ceva. Deci, să vedem aici ce avem pentru voi. 4 de spade. Este un fel de blocaj, aș spune. Un blocaj în care vă este teamă să nu intrați într-o criză financiară. Sau mai bine zis, este puțin precară, o situație precară. Ce avem aici?
9 de spade, asta înseamnă că vă gândiți foarte mult stresul pe care vi-l dă. Dar aici aflați de fapt despre ceva extraordinar de bun. Deci vine o veste de undeva. Aveți cavalerul de spade și regele de cupe. Pentru unii dintre voi, cei care aveți de-a face cu o muncă creativă, chiar pictură, desen, orice, pentru că regele de cupe are talent. Dar cu cavalerul acesta de spade, mai ales unde sunteți, există o disciplină anume, pentru că acel cavaler este rece. El acționează. Iar aici îți spune să te concentrezi perfect pe locul de muncă, să faci ca lucrurile să se termine repede pentru a nu-ți pierde timpul și cu atenție și cu siguranță atenția ta este pe afaceri sau pe carieră, ceva la care vrei ca să faci neapărat bani, pentru că aveți noul ăsta de monede. Cavalerul de monede, care de fapt ești tu. Pajul de spade. Încă o dată, oportunitățile care vin să nu le scăpați. Deci vine o informație. Informația respectivă e posibil să nu fie valabilă pentru mult timp. Este ca și cum ar fi ceva la care te-ai putea înscrie sau ai putea să muncești, fie de acasă. De obicei este aici, îți spune că este ceva legat de internet sau poate chiar fi din locul unde stai, pentru că ai 4 de spade. Și este legat de informație. 9 de monede. Regina de bâte. Ceva extraordinar de bun. Este ceva la care parcă ți se propune. Da, este un nou început. Perfect. Și vine din exterior. Poate vi se propune o colaborare. Să vedem dacă într-adevăr ar putea fi o colaborare sau tu ești șeful. Pajul de cupe, 6 de cupe, cavalerul de cupe, foarte multe cupe. 7 de spade. Iar aici aveți Marea Preoteasă. Deci, dacă eventual vi se propune ceva, ar fi bine să știți totul despre ceea ce ar trebui să faceți, pentru că 7-le ăsta de spade este ceva la care ar trebui să fii precaut. Pentru unii dintre voi, 7-le de spade poate fi ceva ilegal sau poate fi demnitatea ta într-o relație amoroasă, pentru că aveți multe cupe și ține de dragoste. Iar aici aveți Marea Preoteasă și 7 de spade, care pur și simplu vă spune, în momentul în care voi folosiți o informație, informația respectivă să nu fie înșelătoare. Sau cel care vine către voi și are nevoie de ajutorul vostru sau chiar vă plătește, să fiți foarte atenți, să fiți siguri că nu este ceva înșelător. Este felul în care vă spune, vedeți toate informațiile de acolo, iar judecata este ceva care se întoarce pentru a vă testa, cum s-ar zice. Și carul. Poate aveți probleme cu mașina sau ceva la care vă doreați foarte mult. Haideți să clarificăm acest 7 de spade, 7 de cupe, roata și 5 de bâte. Iar aici 2 de cupe, 9 de monede, 6 de spade, 3 de săbii și 6 de monede. Posibil să aibă de-a face cu ceva ce ține de o afacere în exterior sau pur și simplu să
să fiți asociați cu cineva din exterior. Iar aici este o mare dezamăgire. Vedeți, se repetă din nou acest 9 de monede. Este o dezamăgire din partea cuiva. Marea surpriză. Ceva de care nu ați știut. Iese la suprafață ceva de care nu ați știut. Dar lucru bun este că voi vă faceți munca, aveți succes, veți acorda foarte multă atenție afacerilor și a rezultatelor foarte bune pe care le doriți și pur și simplu veți extirpa orice nu este bun. Este ca și cum ai da afară din viața ta gunoiul care ți-a pus blocaje. Și pentru mulți dintre voi, posibil să aveți de-a face și cu o călătorie în exterior. Dar cu siguranță este o perioadă extraordinar de bună. Veți judeca la rece. Și un succes, aș spune, bătăios, extrem de rapid. Nu veți da importanță la piedicile altora. Iar aici aveți roata, deci sunteți susținuți în totalitate de univers. Iar veștile respective aveți de 2 ori, se repetă cărțile de fapt. Se repetă cărțile. Superb. Ce avem aici pentru voi? Care este energia voastră? Vedeți? 7-le acesta reapare, este ca 7-le de săbii. Este o șansă mai bună. Îți spune că trebuie să vezi clar pentru că este o șansă mai bună pentru tine. Este un fel de a spune nu fugi de adevăr pentru că tu știi care este adevărul. Iar aici îți spune 8 de vară, alege să faci niște schimbări majore și 9 acesta care îți spune că trebuie să fii cu atenția pe ce problemă ai. Și atunci totul este rezolvat. Este ca și cum trebuie să pleci din ceva toxic. Pentru unii dintre voi poate fi un loc în care stați, poate trebuie să vă mutați din acel loc. De la început am spus, îmi arată ca un fel de tranzit. Este ca și cum ai schimba locul respectiv. Fie este locul de muncă, fie este locul unde locuiești. Prințesa de toamnă. Vedeți studiile și tot ceea ce face, toate noutățile pe care le aveți despre carieră, promoție, totul se întâmplă rapid. Este ca și cum îți trebuie, de fapt, un șut. Dacă nu-l aveți, sunt eu aici. Aici este să vă deschideți către ceva frumos. Este ca o renaștere a voastră. Deci dați mare atenție la ceva extraordinar care vi se întâmplă în viața voastră. Aveți mari șanse să câștigați. Este un noroc extraordinar de mare. Fiți atenți la e-mail-urile voastre, la oportunitățile care vi se oferă, pentru că asta ne-a spus de la început. Iar pentru unii dintre voi chiar e posibil să aibă de-a face cu ceva imobiliar, pentru că aveți de-a face cu turnul are de-a face cu imobiliare.
E ceva acolo care ar trebui să te gândești, să te împământezi bine. E o șansă extraordinar de bună. Diavolul este semnul Capricornului, e încăpățânarea aceea la care vrei să ai un nou început, ți se oferă, dar trebuie să acționezi imediat și să știi să alegi, pentru că din start ți s-a spus că trebuie să știi să alegi și nu te lăsa păcălit de nimeni. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Capricorn. Să vedem ce avem aici pentru Capricorn. Ce ar trebui să știe Capricornii? Capricorn. Wow, prima carte. 3 de bâte. Poate unii dintre voi vreți să plecați într-o călătorie. 9 de bâte, ceva care vă reține, de fapt. Regele de bâte, apare cineva în viața voastră. Carul, o victorie în ceva și recunoaștere. Iar aici avem un 4 de bâte. 5 de spade, magicianul, justiția. Dacă plecați într-o călătorie, să știți că 5 de spade și magicianul. Magicianul ține aici de alchimie cu 5 de spade, adică medicamente. Dacă eventual mergeți într-o călătorie, vă rog să luați cu voi medicamentele necesare de care aveți nevoie. Pentru că asta vă spunem, magicianul este alchimistul. Și 5 de spade este ceva la care vă simțiți rău. Da? Justiția, vi se face dreptate în ceva și aveți soarele. Plecați dintr-o situație urâtă, da? Ceva toxic. Pentru unii dintre voi este schimbarea jobului, pentru unii dintre voi este poate dreptatea care vi se face la locul de muncă. Iar aici sunteți foarte buni administratori. Și administrați în special banii foarte bine. Să vedem ce avem aici pentru voi. Și poate fi un nou serviciu, o nouă afacere pentru unii. Ce vrea să ne spună acest 3? Da, poate fi o nouă afacere, ceva total nou. 9 de bâte. Ce vrea să ne spună 9 de bâte? Ce obstacole avem sau cât de mult trebuie să mai așteptăm? Cavalerul de monede este cartea voastră, s-a terminat așteptarea. Puțină răbdare. Judecata, eremitul, va trebui să cauți o soluție către ceva, dar aici văd pentru unii dintre voi că se întoarce cineva în viața voastră. Sau poate unii dintre voi dați sfaturi oamenilor. Dar cu siguranță aici este un sprijin foarte mare de la o persoană importantă sau un înțelept. Regele de... Wow! Regele de bâte și justiția este chiar o persoană importantă. Sau acea persoană importantă poate ești tu și acum revii la puterile tale. Cu justiția e ceva extraordinar de frumos. Și încă ceva cu justiția, fiți foarte atenți la toate documentele pe care le aveți. 10 de bâte. Riscurile pe care ar trebui să vi le luați în momentul în care vreți să câștigați mai mult. Nebunul și magicianul. Poate unii dintre voi chiar lucrați cu magicianul, adică industria farmaceutică. Medicamente. Ceva care transformați. Eremitul este
cartea Fecioarei și în semn zodiacal cartea Fecioarei ține grâne într-o mână și în cealaltă plante medicinale, deci face medicamente. Și asta înseamnă că poate e posibil să aveți nevoie de așa ceva. Iar aici avem un 6 de spade, ceva care se face tranzitul respectiv, sunteți vindecați, și 9 de monede, după o muncă asiduă aveți noul acesta de monede. Vedeți, trebuie să luptați pentru bani, 5-ul acela de bâte. Dar cu siguranță vor veni și aveți o stabilitate financiară bună. Iar 4 de monede, fără nicio supărare, este cartea zgârcitului uneori, iar aici vă spune că ar trebui să deveniți mai zgârciți dacă vreți într-adevăr mai zgârciți. Nu există mai zgârciți. Sau pur și simplu să nu mai împrumutați bani la alții, pentru că din darul acela pe care voi îl dați, voi vă dați de fapt, nu e neapărat munca, sporul. Vă dați sporul. Deci ar fi bine să vă țineți banii respectiv, să investiți în ceva în care puteți să riscați ceva ce ține poate chiar de agricultură, grâne, dar pentru unii dintre voi eu v-aș sfătui să investiți în industria farmaceutică. Dar nu mai dați bani sau aș spune ceva legat de frumusețe. De ce? Pentru că Mercur are de-a face, magicianul, are de-a face cu pielea și mirosuri frumoase. Împărăteasa. Împărăteasa este guvernată de Venus, deci tot ce ține de frumusețe. De la îmbrăcăminte până la mirosuri frumoase, creme, genul acesta. Foarte frumoasă etalarea voastră. Treiul acesta de spade. Dacă ești supărat și vezi că ai foarte multe obstacole, asta nu înseamnă că trebuie să te afunzi în acele supărări, ci pur și simplu, ce aș spune eu aici, când ești supărat, te îmbraci frumos și mergi să iei poate micul dejun în oraș sau pur și simplu să te simți mai bine sau poate chiar inviți pe cineva la o cafea și atunci ai să realizezi că persoana respectivă ține foarte mult la tine și poate chiar este o întâlnire romantică. Pentru că în momentul în care alegi să fii supărat, vei rămâne supărat, dar în momentul în care vrei să schimbi ceva și ești pozitiv, cu zâmbetul pe buze, atunci vei spune astăzi este o nouă zi și această nouă zi vreau să o trăiesc frumos. Nu în plânset, nu în supărări, pentru că nu vă oferă absolut nimic și plânsul nu schimbă nimic în afară de a umfla ochii. Da, în astrologie plânsul schimbă ceva extraordinar de frumos, mai ales atunci când ai o planetă în rac. Ai o mare surpriză acolo. Depinde ce planeta este și ce vei cere. Numai bine, la revedere și ne auzim!